cu 11. Andra Savubadiu. Preluare slabă Montalvo. Tot ea va încerca să atace din zona 4. Punct înalt de lovire. Craiova rezistă în apărare. Rankovic pentru Boris. Minge recuperată și Dimitrova plasează perfect. 1-1. Atac cu bătaie pe un picior. Elan rapid și o minge plasată inteligent, lung, pe fundul terenului, în timp ce apărarea oltencelor tocmai se grăbea să ajungă în apropierea liniei de 3 metri. Mingea a depășit toată linia de fund a oaspetelor. Foarte bun serviciul bulgăroaicei. Joacă din 3 ridicătoarea din Coreea. Montalvo, încă o dată Rankovic bine plasată. Marciu, jucătoare înaltă, puternică, de braț stâng. Jucătoare cu punct înalt de lovire. A punctat pentru oaspete. Echipa din Oltenia a rezistat sezonul trecut la prima apariție după ceva vreme în prima divizie și acum evident are obiective și mai îndrăznețe. Serviciul nu e rău, preluare bună Pusic, pasăm 4 și vine atacul perfect pentru Montalvo, aproape 40 de puncte dacă nu mă înșel în meciul de la Lugoj, câștigat în 5 seturi de formația din Giulești. Am vorbit cu managerul echipei din Lugoj, care era bucuros de faptul că echipa lui a câștigat un punct la acea partidă. Așadar, rapid se poate spune că au pierdut printre degete victoria de 3 puncte. În fine, încă o minge la care oltencele se zbat acolo. Baciu din bloc în out și punct rapid care ia pentru prima dată conducerea în această dispută. Iată-l pe Carlo Parisi, un antrenor cu o carte de vizită impresionantă, cu multe sezoane pe prima scenă a voleiului italian, una de mare valoare, mult peste alte campionate din lume, multă vreme și din Europa. A antrenat la Casal Maggiore, la Monza, la Scandicci. A trecut și pe la Lokomotiv Baku și pe la Olympiacos Pireu. De fapt, el de acolo a venit, din Grecia, de la Olympiacos. Alte echipe, Roma, Pallavolo Chieri sau Busto Arsizio. Eu mă refer la Carlo Parisi. De 2 ori desemnat cel mai bun antrenor în Italia. Serviciu ratat 5-3, rapid. Foarte bună execuție, preluare ușor spre zona 4. Bun blocajul rapidului, mingea prinde terenul. Jennifer Cross, componenta naționalei Canadei, cu o prezență importantă la ultima ediție a campionatului mondial. Cross lipește de extremă și blochează pentru 6-3 rapid. Un blocaj ușor defensiv, un pic corpul departe de fileu, dar mâinile foarte bine acolo deasupra benzii. Încă un serviciu bun, probleme mari în preluare pentru echipa oaspete. Un atac din zona 4, Simonia. Timpul 1, Talita și nu știu dacă mingea asta ieșea sau nu în afara terenului. Certe că a fost atinsă clar de Montalvo și este de Ceze Montalvo și este punct pentru Craiova. Nu a fost atins și blocajul, am văzut pe reluare. Așadar e de înțeles de ce a încercat cubaneza să ajungă la această minge. Încă o greșeală la serviciu. 7-4 rapid. În aceea sală s-a jucat și un meci din întrecerea băieților. Rapid București a întrecut pe Suceava. Foarte bună pasa cu o mână. Ce bine sare acolo cu numărul 19 Lee Da-Yong și reușește să țină mingea pentru centru. A fost și naționala Coreei, cu care a câștigat în 2014 Jocurile Asiei. O ridicătoare cu mare experiență.
So again, I don't like how you are at the beginning of, you are with one speed in minus, okay? You are with one speed in minus in reaction and everything. Go in the game, go in the game, go, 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 okay? Focus more and go. Push the serve, throw the ball good, take the ball high and push. But if you throw small and you push, it's going out, okay? Throw the ball good and push the serve, go, go. Nemulțumit antrenorul Marius Mălcicășan de startul echipei sale, de greșelile de la serviciu, dar chiar și așa a sugerat ca în continuare echipa lui să riște serviciul, dar evident cu alt rezultat. Cu numărul 20, încă o dată, Jennifer Cross pentru echipa gazdă. Ratarea execuției pentru extrema din zona 4, Simonia. Fuge prea mult de blocaj, caută o diagonală scurtă. Mingea mai avea puțin și trecea pe sub fileu. 9-4 Cross în continuare. Serviciu tactic pe luarea ceva mai bună. Pasă linia a doua și Marciu departe de teren. Un început cu multe greșeli pentru oaspete, în timp ce Rapid profită. Rapid, o echipă foarte solidă, care arată și bine pe toate posturile, atenție. Nu pot trece fără să recunosc că echipa gazdă și-a rezolvat destul de bine cam toate posturile cu transferuri importante. Marciu încă o dată. Bună apărare a ridicătoare din Coreea și un atac din zona 4 Trică. Fără atac oaspetele aici. Intră Young, Trică la vârf de bloc. O fază ceva mai lungă. N-au centru oaspetele și gazdele rămân bune la blocaj. Punct după punct, Rapid avansează în set. Va fi o luptă interesantă în acest sezon în care Lugoj a luat deja Supercupa, un sezon în care Rapid a învins la Lugoj, în care campioana din Blaj în prima etapă a trecut de CSO Voluntari cu 3-0. Sigur că vorbim despre un campionat cu mai multe echipe ce îndrăznesc să privească mai sus. Timpul 1, bună apărarea ridicătoare din Coreea. Trică încă în căutarea primului punct. Nasia Dimitrova blochează. 12-4 și ea a jucat la ultimele mondiale pentru Naționala Bulgariei. A mai fost în România cu 2 sezoane, cred, la Dinamo. As. Jos servește excelent și creează dificultăți prelorii adverse. Rapid zburdă în setul ăsta în fața unei echipe oprită din nou de antrenorul ei prin timeout. Strong serve? I don't think so. Only they give short or long, but very slow speed. So you need to move and to watch the ball. That's why you do it. Wake up. I said wake up today, now. Okay, go. Antrenorul oltencelor, sau mă rog, echipei din Oltenia, a sesizat ușoara pasivitate a formației sale. Niciun antrenor nu e bucuros că echipa lui acceptă această superioritate cu destul de mare lejeritate. Vrea să vadă un pic de muncă acolo, un pic de freamăt în jocul formației sale. Foarte bun atacul ăsta, Simonia, parcă trezită de ceea ce a zis antrenorul. Sigur, Craiova e acum departe, dar o altă atitudine în joc poate schimba multe. S-a terminat un meci și în întrecerea fetelor. Am spus de un rezultat de la băieți, cu Rapid acasă cu Suceava. Ei bine, CSM Târgoviște, vicecampioana României, a câștigat cu 3-0 meciul cu Știința Bacău. Iată încă o înfrângere pentru băcăoance, în timp ce echipa din Târgoviște are maximum de puncte după 2 etape. Timpul 1, bună apărare Baciu, merge mai departe, Trică blocată, închisă acolo de Savu Badiu.
14-6. Luptă aprigă și la voluntari, unde Lugoj a luat primul set 29-27. În timp ce Dinamo nu pare avea probleme la Cluj. Nici Volei Alba Blaj la CSM. Deși acolo meciul e mult mai echilibrat față de ceea ce a fost la Târgoviște, de exemplu. Vorbeam de CSM Târgoviște Știința Bacău, 3-0. O victorie dură a gazdelor, care s-au impus la 9, la 16 și la 10. Fosta campioană a României are sezonul ăsta, pare avea un sezon foarte dificil. Excelent atacul CZ Montalvo. Lumea aplaudă. 16 la 6. Diferența e mare. Pasă în zona 4. Minge recuperată și jucată foarte, foarte repede pe spate. N-a avut timp să sară blocajul Craiovei și Nasia Dimitrova profită de o pasă perfectă a lui Lee Da-Yong și uite așa crește rapid pe tabelă. 17-6. Trică. Serviciul e lung. Preluarea bună de această dată și Badiu puntează. Jucătoare venită în acest sezon la Craiova, Badiu, foarte bună pasă, superbă pasă pentru o ridicătoare fabuloasă pentru campionatul ăsta. S-a spus despre ea, eu nu am văzut meciul de la Lugoj, că a făcut o partidă extraordinară și vedem bucăți dintr-un volei magnific, grație unei ridicătoare magice. Rapid s-a orientat bine la transferuri și poate că și managerul echipei, Marian Ștefan, are un merit în acest lucru. Nu era execuția din zona 4, un pic de speranțe oferite de o jucătoare din România. Este vorba de Anca Ioana Onuc. O minge liftată. Linia a doua giuleșteană vede târziu balonul acoperit de blocaj. Marciu. Preluarea nu este bună. Este însă foarte bun atacul. Nu era nici apărarea Tugmeanu, doar că până la urmă diagonala asta bine bătută de cubaneză înseamnă un nou punct pentru formația din Giulești. Se numește coordonatoarea Lee Da-Yong. Mănuc, preluare slabă. Stoian de-abia intrat în teren, trimite mingea dincolo. Baciu, ca din tun. Rapid mărește tempoul, o face cu lejeritate și se distanțează în set. Da-Yong de data asta nu prinde terenul. Mănuc. Preluare sigură Puștici, pasă cu o mână senzațională. Din nou ceva magic se produce parcă atunci când ridicătoarea asta se duce spre minge să paseze. Încă o dată pasa ei fabuloasă cu o mână. Rapid își anunță, sigur nu meciul ăsta e edificator, dar vor veni și altele transmise de TVR3 în care adversarii vor fi mai buni. Iată că Craiova a arătat o altă față pe propriul teren cu CSM Târgoviște. Altfel joacă în deplasare. Mi se pare prea multă rigiditate în jocul formației. Totul e greșit. Nimic nu merge deocamdată pentru Oltence și Rapid zboară în sala asta, trecând și peste greșelile la serviciu. La 22-10, oare ce pot spune?
Cross. Preluare bună pentru un centru. Baciu cu poftă de joc, cu poftă de a da minge. Ioana Baciu, multă vreme componenta naționalei. De vreo 2-3 ani nu mai este convocată și poate, cine știe, vom avea surprize sau nu pentru următoarea ediție a europenelor, unde România este calificată. Bun serviciul lui Cross. Montalvo atentă, pasă pe spate, Ioana Baciu. Și încă o dată punct rapid. Diferență uriașă între cele două formații în exprimare. O diferență care se vede foarte bine și pe tabelă, unde echipa gazdă e mult, mult în față. Preluare mult mai bună aici. Pasă linia a doua. Apărarea jucătoarei din Coreea e fabuloasă. Excelent blocajul. Dimitrova. 25-10 și cred că este punct final al setului. Un set dominat categoric de echipa din București. Ultimul blocaj, îl revedem. Apoi vom face o scurtă pauză. Vă aștept pentru setul al doilea. Revenim la sala din Giulești, o sală renovată, o sală care arată evident bine. O sală în care și echipa gazdă arată altceva față de sezonul precedent, dar foarte multe transferuri. Practic mă uit aici și nu mai văd nicio jucătoare din prima echipa giuleștencelor din sezonul precedent. La fel și echipa tehnică în primele 6. Pentru că acolo undeva la rezerve ne uităm și este Postea, este Denisa Drâmboi. Libero de rezervă este Ieremici, venită și ea de la altă echipă. Practic și Albu de la Megidia. Deci practic cam aceste două sunt jucătoarele care au mai rămas. Rapid a terminat undeva locul 7 sau 8 în sezonul precedent. Acum însă e clar că obiectivele sunt total diferite. Sigur și suma investită e alta, pentru că nu poți să aduci jucătoare. Mă refer, uitați de exemplu la numărul 9. E vorba de CS Montalvo din Cuba, venită de la Uralocica Ekaterinburg din Rusia. Apoi jucătoare din Naționala Bulgariei și Canadei. Nu mai vorbesc de coreanca asta minunată de la pasatoarea. Plus celelalte jucătoare. Baciu nu e o jucătoare care sau Trică, sunt jucătoare cu experiență. Așa încât investițiile sunt evidente la Rapid, probabil, și așteptările sunt foarte mari. Dar startul e bunul bun, nu numai în meciul ăsta, ci și după o primă victorie la Lugoj, unde se câștigă foarte greu. Sau cred eu că sezonul ăsta acolo se va câștiga mult mai greu. Trică deschide setul secund. Preluarea e pe 3 metri, pasă înaltă și stângacia e acoperită de blocaj. Acum e undeva de pe 3 metri. Montalvo încă o dată. Se schimbă partea. Boris fără forță. Și minge plasată cu brațul stâng de o ridicătoare cu mare viteză în acțiune. Aplauzele vin pentru că jucătoarea asta pare a fi mult peste nivelul campionatului nostru. Și nu numai ea de la Rapid, nu numai ea. 1-1 după această greșeală la serviciu. Talida. Preluare perfectă. Pasă la Dimitrova. Bună apărarea Craiovei. Merge mai departe. Excelentă diagonală Marciu. 2-1 pentru oaspete. Dar să ne aducem aminte că și setul precedent, primele 7-8 puncte au fost, hai să spunem așa,
A fost echilibru așa după începuturile în începutul setului. 2-2, încă o greșeală. Thalita José do Nascimento, jucătoare din Brazilia aici, care a dat prea tare în mingea asta. Nasia Dimitrova. Greșește și ea. Pare să fi intervenit lejeritatea în exprimarea giuleștencelor, pentru că sigur că echipa simte acolo dacă adversara e ușor de depășit și sper că rapidistele să nu evolueze suficient doar pentru cât a câștiga meciul și să continue spectacolul. Sigur, dacă Craiova se va putea ridica undeva acolo, ar fi și mai frumos pentru cei ce urmăresc acest meci. Baciu deocamdată impunătoare cu o diagonală perfectă. Iată pe Ioana Baciu și elanul ei amplu trage de brațe. Observați, mingea trece peste blocaj. Daion, foarte bună execuția. Preluarea însă vine bine. Bună apariția liberoului. Zona 4, Montalvo și baterea Craiovei. O apreciez pe această fază. N-a putut însă ridica mingea jucătoarea din apărare. Bună preluarea. Zona 4, Boris de la Târgoviște venită, jucătoare din Belarus. Apreciază la limită mingea asta. Marciu, fără elan, nu s-a putut desprinde. Se desprinde în schimb rapid pe tabelă, 5-3. Vă reamintesc, mâine de la ora 15 pe TVR3 avem Dinamo Steaua Meștare în derby al campionatului nostru. Oh, e out. E out. Mingea lovește pe Carlo Parisi, care n-are reflexele lui Daiong în apărare și încasează o minge pe ceafă acolo. E out în situația asta. Dacă antrenorul era atât de departe pe teren, nu intră în discuție decizia arbitrului. Un cuplu de arbitri, Gurguiatu și Iatan, care deocamdată acest cuplu are un meci liniștit. Bună combinația. Badiu Savu e o jucătoare care, în condițiile în care echipa nu e atât de montată, parcă mă refer la echipa Craiovei, ea are câteva sclipiri acolo, nu e la prima reușită. Câteva puncte importante pentru ea, în primul rând, să vedem dacă și pentru echipă. Trică, o preluare un pic departe de file. Excelent, corectează ridicătoarea. Apoi Baciu. O nouă execuție de forță. 7-4 scorul. Miercuri fetele vor avea o etapă intermediară, iar TVR3 va transmite miercuri de la ora 15 Dinamo FC Argeș. Preluare prea înaltă. Trică. 8-4. Meciul pare într aceeași direcție pe care a avut-o și în setul precedent. În continuare, CS Montalvo, Ailama. 2 sezoane la Ura Locica. Jucătoare venită din spectaculosul volei cubanez, un serviciu perfect și rapid, fără a se întrebuința parcă prea tare, evoluând lejer, se distanțează. Okay, we have problem about block defense, no? We don't know? We don't know? So, number 9, number 10, front 4, block diagonal, defense, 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 defense. Doesn't matter which ball. Okay, number 12, Trică. In system, like this. Okay, out of system, close the line, come for tip, stay here, stay here, stay here. It's clear? Go! Let's go! Play something, play something, go!
Preluare excelentă. Daiong, încă o dată apărare. Baciu, încă o dată atac. Și Rapid, încă o dată punct. Cam asta e direcția acestui meci, în care Rapid scoate multe mingi în linia a doua și pe imediat următoarea acțiune reușește să pună balonul jos. Montalvo încă la serviciu. Serviciu tactic scurt pe centru, scoțându-l practic din joc. Extrema încearcă o luptă la care Pușici și Baciu găsesc răspunsurile potrivite, iar echipa olteană total nepregătită la revenirea mingii în terenul propriu. Și iată cum Montalvo punctează cu blocajul, punctează cu atacul și punctează și cu două mâini de sus, ca în curtea școlii. 11-4, Rapid arată bine în meciul ăsta, în ciuda unor mici greșeli la servicii, dar până la urmă ăsta e voleiul, trebuie să riște acest procedeu, chiar și împotriva echipelor mai mici. Încă o dată blocaj. Baciu și Cross o opresc pe Simonia și practic încetul cu încetul toate forțele echipei în alb și albastru sunt oprite abrupt pe fileu. Iată cât de bine Baciu închide diagonala, simțind că centrul vine târziu. Asta înseamnă să-ți ajuți partenera, să-ți ajuți colega de echipă. O preluare mai bună. Două jucătoare la blocaj. La Talita nicio șansă practic pe acolo. A venit și Trică, lipind de Nasia Dimitrova și un meci, dacă vreți, într-un singur sens. Era să spun că după multă vreme am asistat la o acțiune perfectă a oltencelor. Dar a fost perfectă doar pe primele două atingeri, preluare și pas. Din păcate, la atac n-a fost acoperită lovirea mingii și balonul se duce departe. Because this ball, okay, is out. But remember, because you fly and put yes, vertical and manage your position when you fly. Okay, because she's by down. And we continue to play, push. 1-2-3. În general, colegul meu cu microfonul se duce la time-out la antrenorul care cere. Dar m-am speriat că dacă meciul merge în ritmul ăsta, s-ar putea să nu auzim niciodată ceea ce spune unul dintre cei mai mari antrenori ai lumii. Carlo Parisi a avut niște rezultate excepționale în campionatul italian. A condus și naționala Cehiei. E un antrenor călit în lupte grele. Pentru el o astfel de partidă pare a fi așa o ieșire de 2 zile într-un weekend pe malul mării. Dar vor veni și meciurile tari pentru el. A avut și în prima etapă. Vor mai veni și altele. Și poate cine știe, poate chiar aici Craiova va reuși mai multe. Excepțională mingea asta. Rapid se bate pentru fiecare fază. Craiova încearcă încă o dată. Talita pe centru. Primește. Excepțional Rapid în apărare. Salvează încă o dată. Hai să vedem oltencele dacă vor reuși să ducă mingea la atacant. Zona 4. Simonia blocată, dar mingea se duce un pic în lateral. Și e punct Craiova după multă trudă. Spectatorii cât au venit după amiaza asta la volei, aplaudă și excelenta apărare făcută de echipa giuleșteană. Eu cred că jucând așa, Rapid va atrage din ce în ce mai mulți spectatori aici în sala sportului din Giulești. Cunosc bine galeria giuleșteană, cunosc oamenii de aici și știu că vor veni la joc frumos și la rezultate bune. Montalvo, dar mai ales la jocul frumos. Încă un punct pentru Craiova. E 14-7 scorul. Marcius încearcă să se răzbune, dacă vreți, pe toate greșelile din meciul ăsta. Trică, preluare perfectă, pasă pe spate. Ioana Baciu întoarce perfect. Pe aici să se accidenteze Simonia.
și Talita acolo a căzut, cred că pe piciorul colegei sale. O aterizare periculoasă în care te poți alege cu întorsă. Numai de asta nu mai avea nevoie Craiova într-un meci ca ăsta. Să sperăm că nu e ceva foarte grav, poate doar o mică întorsă, pentru că n-a avea rost să rămână jucătoarea pe jos, dar faptul că se ridică îmi dă speranțe că nu e ceva grav și poate continua. Talita e o luptătoare. Văd că rămâne în teren. A și fost și frica aceea de când simți că ai călcat pe piciorul jucătoarei de lângă tine. Întotdeauna apare și o frică acolo de întorsă. Plus că nici n-a fost aterizarea perfectă. Vedem aici, da, sigur, Talita calcă pe piciorul lui Simonia. Dar cred eu că a scăpat de o accidentare mai serioasă. Se rea jocul. Nu așa cum și-ar fi dorit Ioana Baciu, 15 la 8 scorul. La Voluntari, Lugoj încearcă să repete isprava din finala Supercupei României și conduce cu 2-0 pe CSO Voluntari. Echipă cu foarte multe jucătoare interesante acolo. Dar și Lugoj și-a schimbat practic înfățișarea cu ce a adus. De asta vorbesc de... mingea e departe aici. Și încă o dată punct pentru Rapid. Penală mai bună pentru oaspete. Se poate combina, se poate duce mingea la centru și de acolo ați văzut punctul Craiovei. Sigur, distanța e din nou mare între cele două formații pentru că Rapid are același ritm intens în joc. Se revanșează Puștici după o preluare mai slabă, iar Montalvo mai împușcă o minge în terenul advers. Frumos zborul ei și lovitura controlată pe o diagonală intermediară nepăzită de apărarea Craiovei. Observați punctul înalt de lovire. Schimbare pe centru, intră Ariton în locul lui Cross. Rapid mai are soluții, mai are încă o extremă din Brazilia, care a fost accidentată și în recuperare, cu numărul 4, Doprado Oliveira Suel. De aceea o încearcă și pe Ariton pe centru, în locul lui Jennifer Cross, pentru că dacă va intra și brazilianca pe extremă, probabil că o va face în locul Lorenei Trică, spun probabil, pentru că multe se mai pot întâmpla, și atunci Rapid are nevoie de o altă româncă în teren. Baciu, frumos efortul, dar fără rezultat aici. Dar asta e atitudinea pe care o dorește, cred eu, orice antrenor. Vrea să vadă cum jucătoarele se duc în plonjon după astfel de mingi. Montalvo. Frumoasă săritură. Sunt două jucătoare senzaționale. Mă refer la Montalvo și la Dayong. Și asta trezește parcă și dorința de joacă pentru Ioana Baciu, care în această situație văd că are un nivel crescut față de poate ultimul sezon. Sigur că e greu să dai mă rog, rezultate, să dai definiții după doar două etape. Iată pe Baciu prinzând încă o dată terenul și e punct Rapid, care reușește cu mare ușurință să distanțeze din nou. Baciu cu Ariton. O reluare, ne va spune și cine a blocat. Parcă Baciu, dar n-aș vrea să-i trec punctul dinainte ei.
pentru că și Ariton lipise acolo. Ia să vedem, aici ne vom edifica. Ariton vine, Baciu e acolo și într-adevăr Baciu a închis pentru că a fost atacul pe culoar pe drept. Rapidul e la ritm de rapid în seara asta, având chef de joc, arătând disponibilitate pentru toate fazele jocului. Preluare perfectă. Minge bine plasată de noua coordonatoare a Craiovei, Alina Teodora Stan. Cu un pic de curaj a sesizat că Ariton, iată, nu este atent acolo. Și sunt nici amănunte în jocul de volei. Trebuie să spice în primul rând repede Fisa. Trebuie să fie atentă la toate fazele jocului. Acolo a fost o mică neatenție a centrului de la Rapid. Stan joacă în 4. Stoian. Montalvo. Marciu. Bine plasată Pusici. Una dintre puținele faze lungi. Închisă însă foarte repede de Baciu. 22-11. După meciul bun făcut de Craiova acasă cu Târgoviște, au fost foarte aproape să ducă partida în 5 seturi. Ei bine, iată că echipa din Craiova e total dominată aici în Giulești. Montalvo. Preluarea este nesigură. Atacul foarte greu de punctat acolo. Out Baciu. E punct pentru Craiova. E una dintre puținele greșeli ale Ioanei într-o astfel de partidă. Și oricum să nu uităm că și pasa a fost mult după tijă și de aceea greșeala e cu atât mai scuzabilă. Trică. Montalvo. Încă o dată punct Craiova. O serie care ridică un pic Craiova pe finalul acestui set. Ridică așa moralul, să spunem, cosmetizează un pic rezultatul. Ariton. Încă o dată blocaj Dimitrova și Trică, dar cred că Bulgăraica e cea care închide clar acolo, diagonala. Și încă o dată un set scurt se apropie de final. Ariton pentru Rapid. Stean greșește. Iar Rapid are 25-13. 2-0 pentru echipa giuleșteană. O scurtă pauză vă aștept pentru setul al treilea. Revenim în Giulești cu câteva faze frumoase. La 0, la 10 și la 13. Prea multe nu ar fi de spus decât că vedem o altă față a echipei giuleștene comparativ cu sezonul precedent.
O atenție mare acordată alcătuirii echipei a adus la venirea aici a unor jucătoare importante, a unui antrenor de vârf din voleul european, mă refer la Parisi. De altfel, atunci când îți iei un astfel de antrenor, ai și garanția că mai ușor acceptă jucătoare de mare valoare să ajungă aici. Și una peste alta, Rapid n-are probleme în meciul ăsta până acum. Hai să vedem reacția de orgoliu a echipei din Oltenia, care a arătat cu totul și cu totul altceva când a jucat împotriva lui CSM Târgoviște în prima etapă. Între timp s-a mai terminat un meci la fete. Dinamo a câștigat la Cluj cu 3-0 și va fi o partidă interesantă în etapa următoare între Dinamo și FC Argeș. Două echipe pe care le văd eu undeva la jumătatea clasamentului. Poate, cine știe, și mai sus, cu pic de șansă, cu un pic de noroc acolo la meciuri. 2-0. Așadar, jocul se va relua în câteva momente. Oltencele, arbitrii, în primul rând, confruntă bilețelele acelea primite de la antrenor cu așezarea în teren a echipelor. Ele trebuie să corespundă cu așezarea reală a jucătorilor pe teren. Cu numărul 8 servește Ana Stoian, fata fostului mare jucător medaliat la Jocurile Olimpice de la Moscova. Ana e o jucătoare care de vreo 2 sezoane tot intră pentru SCM Craiova. Încă nu a reușit să prindă locul ăsta de titular. Dimitrova greșește și ea. 1-1. Unul dintre puținele momente, cred eu, în care Craiova a rezistat sunt momentele de început de meci. În 4-4, 5-5 a fost mai tot timpul în startul fiecărui set. Apoi Rapidul din Giulești a accelerat. Peloare bună, Trică. Linia a doua, Baciu. Și este out și punct pentru Rapid. Nu e preluarea rea. Boris tot ea atacă din 4 cu mult curaj, plus și apără bine diagonala. Stan, încă o dată aceeași extremă și punct Craiova. Vine târziu centrul acolo. Breșă mare în blocajul echipei giuleștene pe faza precedentă. Nu era execuția la serviciu. Puși scoate o preluare onorabilă în astfel de situații. Să vedem, Boris încă o dată se bagă sub minge, lovește balonul greșit, cu degetele am avut impresia. Mingea se duce undeva departe. Rapid în primele 2 seturi m-a impresionat prin ceea ce a jucat, dar și prin faptul că nu a oprit ritmul, că a reușit să păstreze ritmul. Ia să vedem Stoian, puși atentă. Daiong joacă în 4, foarte bună apărare Turmeanu, Trică încă o dată. De data asta, decisiv. CS Montalvo, așadar, 22 de ani pentru această jucătoare. Floatul ei e preluat bine de Stoian. Marciu, bună apărare a jucătoarei din Coreea. Baciu blocată. Pasa n-a venit de la ridicătoare și asta s-a văzut. Un pic în spate, Ioana deranjată de traiectoria balonului, n-a reușit să corecteze și uite așa, Rapid îi rămâne în față doar cu un singur punctuleț. Daria Boris. Oh! Cât pe aici să-și accidenteze coechipiera. Stoian n-a izbutit acolo să se ferească de minge. 5-3 Rapid. As. Așa mi s-a părut.
dar mingea e în afara terenului. Hai o reluare, arbitrii au dat out și, mă rog, e 5-4. Parcă mingea a fost în teren, dar asta nu contează atât de mult. Savu Badiu. Nu e cea mai bună preluare pentru Giureștence. Tot Trică va ataca. Nu, plasează doar. Stan joacă linia a doua. Mingea nu cred că a atins blocajul și încă o dată punct rapid. Revedem acțiunea. S-a vrut un pipe pentru zona 6. O pasă mică, linia a doua. Baciu, foarte bun serviciu, preluare la limită. Timpul 1, Talita. O acțiune de forță, una dintre puținele făcute de echipa din Oltenia. Preluare mult mai bună, Trică. Minge plasată, superb de Dayong, care simulează pasa și apoi plasează altfel decât a făcut-o în setul precedent, când a plasat mingea cu stânga în fața ei, acum undeva în spate. O soluție îndrăzneață, deloc ușor de realizat, dar până la urmă dusă perfect la îndeplinire. Preluare slabă aici. Atacul din pasă înaltă. Trică atentă în apărare. Baciu și face elanul din linia a doua. Foarte bine Turmeanu. Stan joacă la Marciu. Și Nasia Dimitrova închide hotărât această fază. Elan rapid cu bătaie pe un picior. Coreanca o nimerește perfect cu combinația care, culmea, se cheamă chiar Coreea. Asta și pentru că naționala Coreei acum 10 de ani a fost prima care a făcut așa ceva. Tumeanu, preluarea nu era. Talita, încă o dată a prins curaj centrul brazilian, reușind câteva puncte de atac din fața coordonatoarei, de data asta cu o pasă fuge la întâlnire. Stoian, float, bine executat, Montalvo surprinsă, punct Craiova. După 10 puncte în primul set și 13 în al doilea, echipa din Oltenia dă semne că are orgoliul zgândărit serios acolo și încearcă să dea o replică mult mai bună. Serviciul nu e rău. Preluarea e dincolo. Talita joacă din 3. Stan tot acolo pe timpul 1. Și punctul vine făcut de Boris. N-a dat tare în mingea asta. A avut și un pic de șansă, dar oricum întreaga acțiune era condusă de echipa olteană. Talita oferă curaj colegilor prin execuțiile pe centru. Se întrerupe un pic jocul pentru că cineva șterge acolo petele de transpirație apărute după plonjoanele de la faza precedentă. Dimitrova, siguranță, ataca pe diagonală, ataca pe culoar, plasează în centrul terenului, în așa numita căciulă din voleiul nostru. Nimeni n-a ajuns la mingea asta. Rapid, doar un pas în față. Tot Bulgăroaica servește. Foarte bună execuția, preluarea rezistă. Pasa tot pentru timpul 1, Trică atentă, Montalvo. Ce săritură, ce desprindere acolo și câtă forță arată fata asta, dar câtă ușurință în zborul ei. 10-8 rapid. Marciu își regăsește și a cadența. Aveau nevoie de o jucătoare care să oferă un pic curaj în evoluție și aceea a fost Talita, în opinia mea. De aici parcă și întreaga echipa Craiova a început să se strângă altfel în teren, să apere altfel fileul și meciul să fie un pic mai echilibrat. Tot Talita servește pentru Craiova. Serviciul scurt, Pusic vine la timp, preluarea nu este însă strălucită.
Ia să vedem, mingea cade în terenul Craiovei. Așteptau o mână peste acolo, decizie giuleștencele. Dar se pare că jucătoarea din Cuba, la ce săritură extraordinară, la ce detentare, poate ajunge baloanele la limită în astfel de situații. Iată, pe această minune de coordonatoare, a făcut un meci admirabil la Lugoj. Aici a dat clasă aproape la fiecare atingere a balonului. Un lucru bun este însă că la Craiova joacă altfel și de când au intrat la pas Alina Stan, de când și Stoian este în teren. Nu e un lucru rău pentru Craiova că face puncte cu jucătoarele autohtone. Iată, Marciu era de la început. De asemenea, liberoul în momentul ăsta este român. Practic doar Boris și evident Talita, care e înlocuită de libero pe faza asta, pe trecerea ei pe linia a doua, sunt jucătoarele străine din echipa Oltenii. Și în opinia mea, fără să mă uit spre tabelă, Craiova arată mai bine așa. Sunt multe întrebări pe care ți le pui. Există această obligativitate să fie două românce în teren. Punct Montalvo. 12-11 Rapid. În momentul ăsta, la Rapid, pe fileu e o linie de românce, cu Ariton în centru, Baciu care va sări în zona 2 și Trică în 4. CS Montalvo servește și este as pentru echipa giuleșteană. Frumoasă fază. Pas ratat aici. Dar o neatenție care îl nemulțumește teribil pe Parisi. 13-12 scorul. Deranjat antrenorul italian. Și chiar mă așteptam de la un antrenor italian să fie deranjat când o minge cade în genul ăsta între două jucătoare. Boris pentru SCMU Craiova. Pe luare simplă Trică. Baciu. Apărare bună a oaspetelor. Pasa cam departe. Stoian nu prinde terenul. Încă o dată punct pentru gazde. Cu sau fără bloc? Fără, decide arbitrul, foarte sigur pe el. Georgiana Gurguiatu. Am putea spune sigur, a avut un meci ușor, dar meciul ușor și îl fac și arbitrii care sunt fermi, care nu au ezitări. Pentru că foarte, foarte repede, dintr-un meci ușor, meciul poate deveni complicat. Ariton, serviciu bun, preluare Stoian, Badiu Savu, blocat. Stoian din zona 4, frumos atacul ei. Frumos atacul. 15-13. Blocajul părea bine plasat, părea greu de depășit, dar Stoian a găsit cheia spre punctul 13 al Craiovei. Iată, încă o dată, reluarea prezentată de colegii mei din carul 8 de transmisiune al televiziunii naționale. Același car va fi prezent și mâine la transmisiunea de la Dinamo, unde Dinamo și Steaua se vor întâlni într-un derby al campionatului masculin. Baciu. Servește bine, preluare perfectă de data asta. Și e momentul Talitei, nu-i așa? Bine se înțelege Talita acolo cu Stan, care o pune excelent în valoare. Sigur a avut și preluare, dar vreau să remarcăm curajul ridicătoarei. Talita, de asemenea, pentru faptul că nu are jumătăți de măsură în astfel de situații.
Craiova arată mult mai bine setul ăsta. Trică intervine bine în preluare. Pasă cam joasă acolo. Bun autodublajul coordonatoarei. Minge plasată. Se pregătește Marciu. Ramona e o jucătoare care lovește de sus și încă o dată punct Craiova. 16-15. Evident că e și o scădere în jocul Rapidului. Așa ca într-o balanță. Cineva câștigă într-o parte, pierde cineva în cealaltă parte. Serviciu foarte bun. Preluare ratată. Stan. Alina Stan. If we play like them, this is the match. Is with balance. We have to push a little bit. Hey. Now she preferred diagonal, but she spiked diagonal. The same from two. She spiked diagonal, but diagonal is free. About the first tempo. Okay, if you don't know, you open. But you don't jump vertical jump like this because you don't cover. Not five and not one. Come on. L-ați auzit pe Carlo Parisi, antrenor de nivel mare. În continuare servește Alina Stan, jucătoare care în prima divizie cred că a jucat la Dinamo prima dată, apoi la Pitești a fost și apoi a ajuns la Craiova. Tot servind excelent, preluare mult mai bună Trică. Linia a doua, Baciu, Țurbeanu rezistă. N-au atac însă oaspetele. Baciu greșește în lovirea mingii și Rapid conduce pentru prima oară undeva după punctul 10, să spunem așa. Pentru că au mai avut 1-1-0 sau 2-1 undeva la începuturile de set. Aici, iată, Craiova e cea care conduce prima dată după punctul 10. 17-16. Pe serviciul acestei jucătoare care dă cu mult curaj în minge. Greu atacul Trică. Încă o minge recuperată. Se pregătește Stoian. Urmează atacul extremei. Talita. Va ataca Talita. Și iată-o bucurându-se în stil brazilian. Alegria începe în terenul Craiovei. Sigur, e prea devreme. E doar punctul 18. Rapid ne arată primele semne de slăbiciune. Hai să vedem, antrenorul le-a spus acolo că trebuie să forțeze. Astfel mereu vom vedea un astfel de balans al punctelor. Trică. Dimitrova. Și Măcicășan pe final cu reluarea la Dudu Georgescu, dacă vreți. Bine, trebuie să găsesc un jucător al Rapidului, dacă tot am zis așa. Hai, a la Șumudică, nu? Am căutat și eu un atacant. Preluare perfectă. Talita se duce, blocată. Cât pe aici să zic că face puncte și cu nasul. Pentru că mingea din blocaj a lovit-o în plină figură și s-a dus dincolo. Și dacă nu ieșea un pic în afara terenului, nicio jucătoare a Giuleștiului nu era acolo. Da, a fost punctul Rapidului. Zona 4, Marciu. Foarte bun atacul în condițiile în care pasta era un pic după tijă. Dar a fost o clară eroare în săritura blocajului giuleștean. Montalvo agățată de o apărare din ce în ce mai agresivă. Stoian din linia a doua. N-a fost să fie, glumind un pic, pentru că mingea a stat un pic pe bandă, iar fileul din arcuirea lui a trimis-o înapoi în terenul alb-albastrelor. 19 egal. Dimitrova, bună execuție, preluare perfectă, Turmeanu pasă pe timpul 1, Talita plasează. Cine o prinde pe Talita aici?
20-19. Craiova are o replică ce scoate un pic meciul ăsta din monotonie. Tot brazilianca va servi pentru SCM-ul Craiova. Montalvo tot ea va ataca din zona 4 și o face cu simțul răspunderii, să spunem așa. Nu a fost un atac simplu, dar execuția a fost de clasă. Pe o diagonală lungă la care n-a mai ajuns niciuna dintre apărătoarele echipei oaspete. Serviciul lui Dayong, preluare bună de data asta, rapid aduce preluarea. Blocaj, Montalvo, fileu atins, se pare de Montalvo, niciuna nu recunoaște. Hai o reluare de pe fileu, să vedem. Ariton se face că nu înțelege. Hai să vedem dacă cineva atinge aici fileul. Ia să vedem. Mai departe. Da, îl atinge într-o ușoară cădere Montalvo. Jos. Un punct în față pentru echipa din Craiova. Marciu. Preluare bună într-o situație grea. Montalvo blocată. Pusic. Excepțional dublajul. Merge mai departe cu Baciu de la 2 metri. Minge perfect plasată. Balonul ridicat miraculos de echipa din Craiova. Încă o dată acțiune. Baciu din 4. Decisivă de această dată. Ioana Baciu închide acțiunea cu o diagonală devastatoare. Centrul pleacă târziu, totuși strânge cât poate acolo din găile extremă. Rămâne însă o brășă mare. S-a terminat și meciul de la Blaj. Volea Alba Blaj învinge pe CSM București în București cu 3-0. Craiova se luptă admirabil în setul ăsta. Boris din zona 4. Dayong perfect poziționată. Trică pasa prea aproape de blocaj. Dar Trică se descurcă admirabil. Alexandra Trică simte că mingea cade pe mâna blocajului și accelerează elanul aici, jucându-se practic cu blocajul advers. Un pas, un punct în față pentru echipa Focusul drive the ball, ok? Focus bucureșteană. drive the ball. Totul bine primul timp și poți să joci, ok? Dacă e primire departe, 7. Ok? Și poți să o și peste în cazul ăsta, ok? Vezi cum ajungi la minge, ok? Și Ramo de siguranță rămâne aici, ok? Let's go! Final mult mai interesant decât în primele două acte, când s-a jucat, făcând o comparație cu fotbalul doar la o singură poartă. Acum lucrurile stau cu totul altfel. 22-21 rapid, servește CS Montalvo. Serviciul e bun, preluarea ratată. Pasă înaltă cu două mâini la Boris, două mâini de jos. Și Boris rezolvă admirabil. Ariton nu lipește așa cum trebuie de Baciu, mingea trece printre cele două. Pe aici se vede clar breșa din blocajul advers. Schimbare la serviciu. Anca Ioana Mănuc în imagine. Preluare sigură Pușici. Pasă pe spate. Baciu. Trică. Are continuare. Tot ea va ataca. Atinge fileul. Trică. E punct pentru Craiova. Brațul atacantei cade pe bandă. Și Craiova începe să spere serios în setul ăsta. Priviți-o pe Trică. Brațul ei, după ce lovește mingea, atinge banda. N-a izbutit să și-l retragă la timp. Mănuc a forțat și a greșit. Egalitate la 23. Ariton are un serviciu foarte bun. Să vedem dacă îl va prinde acum când echipa ei are mai mare nevoie de așa ceva. Diana Ariton așadar. Da, ratează. Și uite așa, Craiova, incredibil, după două seturi pierdute la 10 și la 13, are
șansa de a câștiga un set în Giulești. Pe serviciul lui Andra Badiusavu. Timeout cerut de antrenorul Rapidului. Which base? Where are you? B? B5. B5. Yes. Listen, we can play if the reception is good, girls. If the reception is good, I will go for this. You can play over yes, with with calm, with calm. What is this? neck. Neck. Okay, with base neck. Okay, we can play neck, super back also, both. Okay. I'm a girls, one side out. Come on! Se rea jocul. Punct important aici. Șansă de set pentru Craiova. Badiusavu, jucătoare venită de la Lugoj. Apropo de Lugoj, voluntar a luat set. E 2-1 însă pentru Lugoj la voluntar. Serviciul nu e rău, preluarea destul de departe. Baciu plasează, mingea se întoarce și Craiova câștigă setul 25-23. Cine ar fi crezut după două acte pierdute la 10 și la 13. Echipa asta a revenit. Să vedem dacă va putea face mai mult în continuare. Deocamdată o scurtă pauză. Vă aștept pentru setul al 4-lea. Din nou la Giulești, meciul are prelungiri, să spunem așa, nebănuite, în condițiile în care echipa gazdă s-a distrat practic două seturi. Nu putem vorbi de foarte multe schimbări, practic doar Cross care revine în teren, centrul din Naționala Canadei, care din nou e în teren, în sextetul de bază, înlocuind-o pe Ariton. A fost în primul rând un set excepțional făcut de echipa oaspete. Totul a pornit de la o serie a talitei de atacuri din zona 3. Apoi parcă și celelalte fete au prins curaj și au gândit că se poate. Și de acolo a plecat totul. Deocamdată pentru Rapid nu este o dramă. Echipa poate câștiga toate cele 3 puncte în meciul ăsta dacă ia setul următor, cel care va începe în câteva momente. Sigur că va fi interesant de văzut dacă Craiova va putea ridica nivelul încă un set. De asemenea, interesant de văzut și cum va replica Rapidul după ce a trecut printr-o situație deloc dramatică, să recunoaștem, dar un pic stânjenitoare, pentru că dacă bați o echipă atât de tare, în, cred că vreo 38 de minute, se terminaseră 2 seturi, la 10 și la 13. Dar asta este când nu joci la același nivel, când n-aș vrea să spun cuvinte mari, gen că păcălești voleiul, dar clar că Rapid a fost departe de ce a arătat în primele 2 seturi. Bun dublajul lui Dayong, se pregătește Baciu din linia a doua și deschide setul așa cum își dorește antrenorul Carlo Palisi. Peloare un pic peste fileu. Bună apărare Baciu. Atacul tot ia de pe 4 metri. Nu e simplu de acolo să poți forța. Boris. Și Boris într-o creștere evidentă la finalizare în setul precedent. Nu însă și aici. 2-0 pentru echipa gazdă. Mingea nu a trecut de fileu. Talida din linia a doua, mingea a fost scoasă. Bună și apărarea oaspetelor. Cese Montalvo. Și din nou Boris, foarte eficientă în atac. Talida la serviciu.
Bine, salvează punctul pentru Rapid Daiong. Coreanca sare la blocaj și o păcălește pe Badiu, care teoretic avea prin planul acolo și avea posibilitatea să închidă punctul. Dimitrova. 3-2. Apar greșeli care duc la această pierdere evidentă de viteză în jocul gazdelor. 3 rezultate finale la fete așadar. Târgoviște Bacău 3-0, CSM București Alba Blaj 0-3 și Universitatea Cluj Dinamo 0-3. În afară de meciul ăsta, superb atacul Montalvo. Se mai dispută și Voluntar Lugoj. E 2-1 la seturi pentru oaspete. Pentru un meci foarte, foarte echilibrat. Iată și aici, Craiova a luat un set. Boris, preluarea nu e rea, timpul 1. Bună pasă încă o dată. Superbă apărare Țurmeanu. Ia să o vedem pe Boris, cu sau fără bloc. Fără decide arbitru. Punct rapid. Preluare sigură. Craiova încetul cu încetul a început să aducă preluarea. Dar se simte revenirea lui Cross în teren, care oferă un plus de siguranță blocajului. Iată aici, lipind de Montalvo, perfect. Un duo de excepție în apărarea pe fileu. Cârtaci să întoarcă mingea asta Pușic. Baciu agățase un pic cu blocajul. Încetul cu încetul Rapid și impune din nou forța de atac sau forța pe fideu, dacă vreți, că vorbim aici și de blocaje. Craiova cu preluarea în mâna coordonatoarei e o cu totul și cu totul altă echipă. 7-4 este scorul. Fuge între zone și cu câtă lejeritate Cross întoarce execuția peste umăr, găsind zona 1 liberă, ocolind cu atât de mare ușurință blocajul. O pasă fuge la întâlnire cu un elan de atac spre zona 5, dar atacul întors perfect în celălalt colț al terenului. Serviciul e bun, Stoian rezistă în preluare. Tot ea va ataca din 4 și trece de blocaj, dar nu prinde terenul. La 4, din nou Rapidea viteză, încercând să evite orice surpriză neplăcută. Vă reamintesc sistemul de punctaj în volei, fără însă a putea trece peste execuția bună a coordonatoarei de la Craiova, care surprinde distanța mare dintre cele două linii cu această minge plasată cu două mâini de sus. Iată execuția Alinei Teodorei Stan. E bine, vorbeam de punctajul în volei, victoriile cu 3-0 și 3-1. Echipa câștigătoare primește 3 puncte. La 3-2, punctele se împart. 2 puncte pentru echipa câștigătoare, 1 pentru echipa ce pierde, dar totuși e apreciată munca asta pentru cele 2 seturi luate în meci.
Sigur că Rapid e interesată de toate punctele, ținând cont că a avut o victorie de 3-2 la Lugoj, unde a primit doar 2 puncte și n-ar mai vrea să scape puncte printre degete. Formația antrenată de Carlo Parisi. Bună apărare Montalvo, dar n-ajunge Pusic acolo. Ar fi trebuit să sară peste colega ei și întotdeauna acțiunile de genul ăsta sunt periculoase. Dar distanța e totuși importantă, 10-6 Rapid. Marciu, întinsă perfect de Dimitrova cu brațul drept. Centrul bulgar ocupă diagonala, ba chiar caută cu brațul drept mult în dreapta ei diagonala scurtă. Se va vedea aici. Și uite cum Marciu e acoperită de blocaj. Time-out cerut de Măcică-Șan, antrenorul oaspetelor. Ok. Keep now for the next all the balls, like transition, good ball. And perfect reception positive, keep base 7 and play here and here, okay? You will have much space, Ramo, to go quick here, okay? Go quicker with arm, as quick as you can, okay? Mai repede din braț. And also you have the setter for now. You have the setter in front, you can go the same, quick, okay? Go, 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 go! S-a mai terminat un meci în întrecerea băieților. Arcada Galați, Știința București 3-0. Nu e o surpriză aici, o diferență uriașă de valoare între cele două echipe. Scorul pe seturi la 14, la 16 și la 16. Două echipe cu obiective diferite, cu loturi depărtate ca valoare, aș putea spune. Excelentă pasa. Un pic prea bruscă acolo în mișcări, în apărare. Stan, deplasarea ei n-a fost rea, putea să întoarcă mingea. Sigur, balonul vine din blocaj de aici, cu un efect care îl face greu de controlat. Rapid 12, Craiova 6. Preluare Boris, mult mai bună. Pasa tot pentru ea, iar atacul este perfect. 12-7. Dimitrova. Preluare înaltă, dificultăți în construcție, cross, apărare la sacrificiu a oaspetelor. Trică atentă, linia a doua apare Baciu, o diagonală perfect apărată de ridicătoarea de la Craiova și încă un blocaj fără probleme pentru gazde, cu cross în centru acolo, care e încă în ședință cu Montalvo despre cum trebuie să se apere la atacant, aceea de mână stângă, cu o săritură interesantă, cu o lovitură un pic ciudată, care l-a cam încurcat în setul precedent pe Rapidista. Stoian tremură în preluare. Craiova în construcție. Rapid își pregătește acțiunea. Prea înaltă pasa. Încă o dată Giuleștencele duc mingea pe centru. Craiova se apără admirabil. Boris, prea mare bolta în mingea asta plasată. Iar Montalvo de-abia aștepta atacul ăsta. Din nou, cred că va fi un set fără istoric. Rapid se îndreaptă spre a doua victorie din campionat, prima pe propriul teren.
o dată timeout într-un moment în care Rapid pare a nu mai avea probleme în set și în meci. Listen to me, P5, watch out Base, with Base before, Base 1, okay. You read this Base 1, and if she plays super, remember, vertical jump, don't close the ball, vertical jump, because this spike diagonal, okay. Hey, our 6, who is in 6 now? Okay, you stay in direction of the spike, between the block, 1, 2, 3. Dimitrova încă o dată pentru Rapid. Float lung pe Stoian, care se chinuie cu preluarea, dar o duce pe 3 metri. Marciu trece de blocaj. Ce nemulțumirea lui Parisi, care vrea mult mai mult aici. Preluare bună pentru giuleștence. Baciu, mingea atinge banda și pierde din forță. Boris, cu o săritură frumoasă. Pușici apără bine acolo diagonala. Pasa cam mică Da Jong. Marciu, foarte bună apărare trică. Încă o fază lungă și o închide curajos coordonatoarea cu a doua minge plasată în genul ăsta. Sigur, distanța e încă mare. Excelent blocaj cross într-un duel 1-1 cu Badiu Savu. Dă cam perete acolo jucătoarea de la Craiova. În fața unui centru cu experiență care se orientează perfect, așteaptă și sare la timp. 17-9, Da Jong. Preluarea e bună de data asta și Boris fuge prea mult de blocaj. Mingea departe de teren. 18-9. Asistăm la un set ce seamănă cu primele două departe de ce am văzut în actul al treilea. Mă rog, ăsta e voleiul. Rapid a pierdut un pic din viteză și a dat o șansă adversarii, care a profitat atunci. Acum e altceva. Montalvo, blocată și punct pentru Craiova. O diagonală oprită acolo de un blocaj alcătuit din Badiu Savu și din Alina Stan. Sigur că e încurajator pentru fetele astea să li se întâmple așa ceva, să o blocheze pe jucătoarea cubaneză. Să spunem însă că o dată sau de două ori e prea puțin. Pentru a prinde în valoare, pentru a crește în forță, ar trebui să facă asta mult mai des. Mănuc din nou la serviciu. Preluare Pușici. Pasa cu două mâini de jos. Mingea nu atinge grinzile din tavan. Stoian blocată încă o dată de cross, care joacă acolo, a spune, corect, arătându-ne ce înseamnă un centru care urmărește jocul, care urmărește mișcarea atacantului. 19-10, Rapid fusese Montalvo. Preluare bună și atac curajos pentru Badiu Savu. Mingea prinde terenul. Va rămâne Craiova în sezonul ăsta la ce arată o echipă, zic eu, de mijlocul clasamentului, fără a avea vreo emoție cu reprogramarea. Spun eu la ce văd. Undeva locul 7-8 pe acolo. Undeva într-o zonă în care se vor învârti, în opinia mea, Dinamo, FC Argeș
Out arată tușierul, out arată și arbitrul. Poate o reluare ne va edifica. Ia să vedem. Unghiul nu e rău. Mingea e 1 metru în teren, dar, mă rog, nu mai contează. Nu mai contează aici. O neatenție. Dar la scorul ăsta 19-12. Sigur, greșeala e totuși cam mare. 20-12 aici. Paris e nemulțumit. Baciu readuce însă calmul cu acest atac foarte clar. Un meci bun și pentru Ioana Baciu, care, hai să spunem că pe care vrea să o vedem la aproape de ceea ce a arătat ea în momentele de glorie, care sper să mai vină pentru această jucătoare, poate uneori capricioasă, dar care niciodată nu n-a putut fi, cred eu, acuzată de dorința de a lupta, de a aduce puncte pentru echipa ei. O jucătoare de forță, o jucătoare care, iată, are șansa să lupte din nou pentru un loc fruntaș, pentru că la Megidia n-a putut să se gândească la podium acolo. Era undeva aproape, dar totuși departe de podium. Aici Baciu are 19 puncte făcute în meci. Montalvo 17, Dimitrova 16, mult pentru un centru. De cealaltă parte, ia să ne uităm, Boris 9, Marciu 7. Talita 7. Trică punctează și ea pentru a 4-a oară în meci. Rapid se apropie cu mare viteză de a doua victorie din acest sezon. 23-12 este scorul într-un meci controlat cu autoritate. Dar ăsta e voleiul. Dacă nu ești atent, dacă nu joci la același nivel, se întâmplă ceea ce i s-a întâmplat Rapidului în setul al 3-lea. Adică o pierdere de set care evident nu contează poate prea mult în clasament sau poate nu să o conteze, dar cine știe când ai nevoie acolo de un set în plus sau în minus undeva pe final de sezon. Deocamdată ceea ce este clar s-a produs. Rapid arată altfel decât în sezonul precedent. Rapid ne arată o altă față, să vedem cum va juca împotriva echipelor mai puternice. Mă refer la Blaj, mă refer la Târgoviște, chiar și la Lugoj. Vor fi momente interesante aici. Vă spun că vom rămâne în transmisiune directă. Colegii mei pregătesc un clip cu câteva faze interesante pentru dumneavoastră. Apoi vom realiza și niște interviuri la final de meci cu protagoniștii acestei partide. Ne vedem așadar la interviuri. Faceți nimic.
Din nou în legătură directă aici cu sala Giulești. Lângă mine este antrenorul italian al Rapidului, domnul Carlo Parisi, un antrenor de renume mondial. Îl voi întreba ce părere are despre meciul ăsta pentru început. Mr. Parisi, what were your first impression after that match? The first impression is when we played with our rhythm or our intensity, okay. But when our intensity is lower, okay, and we play point by point, it's a normal match. So we have to improve a lot to stay in the court and keep our mind in the court all the time. But okay, we are at the beginning of the season. This can happen, but we have to think today. Craiova against us, big respect, but it's possible the next team will be more complicated. What second victory for your team? What is your objective here in Romania with Rapid? Because it's another face at that team. For example, the last season they finished at the 8th position. Yes, I know. Okay, we have a good team, and so we want to stay in the first part of the standings. Okay, we stay in the first 3, 4, and okay, we are at the beginning, but we have a good team. It's normal with this team. We are ambitious, but we need time to work together because we stay together a few time, and we need to work. What can I say? Good luck. Good luck. Sorry. Good luck. Thank you so much. Mergem mai departe. Mai avem niște invitate. Poate colegul meu mă ajută. Acolo, te rog. Alexandra Trica a făcut un meci foarte bun la Lugoj în prima etapă, multe puncte. Acum Rapid a avut o altă viteză, 3 seturi și o cu totul alta într-un set. De aceea și rezultatul ăsta. Cum caracterizezi tu meciul? Pot spune doar că după primele 2 seturi, este adevărat, inconștient ne-am relaxat. Sincer, nu tratăm adversarul cu relaxare, doar că s-a întâmplat. Date fiind scorurile, se întâmplă. Lucru care nu a fost bun pentru evoluția noastră. Rapid arată o altă față de sezonul precedent, evident. Ați venit multe jucătoare. Care e obiectivul echipei? Ce speranțe aveți voi? Mai ales după începutul ăsta în forță, pentru că la Lugoj cred eu că nu se va câștiga, nu se câștigă ușor acolo meciuri. Într-adevăr, la Lugoj a fost un meci interesant, un meci greu, o echipă care va pune multe probleme. Obiectivul nostru, sincer, cred că ca toată lumea la început ne dorim să jucăm finală și să câștigăm campionatul. Bănuiesc că este prea devreme să mă pronunț asupra unui obiectiv. E un sistem schimbat de joc, se va juca final, așa cum ai precizat. Contează asta mai mult pentru spectacol, să știi că sigur campionatul se va decide după ultimul meci, în final acolo. Pentru că până acum, de multe ori, unele echipe au luat un avantaj important și practic cu multe etape înainte se știa deținătoarea titlului și chiar mai multe poziții în sus sau în jos. Acum, când totul se va decide într-un meci, crezi că se va schimba ceva în campionatul nostru? Da, sigur. Va trebui să tratăm cu seriozitate fiecare meci până la ultimul, exact cum ați spus dumneavoastră. Și în final vedem atunci ce... Avem o echipă cu multe jucătoare. Noi cum v-ați legat între voi? Pentru că, practic, multe au venit după campionatul mondial și pregătirea știu că am făcut-o în 2 etape. Da, puțin cam greu. Bănuiesc că se vede un puțin dezechilibru între noi, pentru că suntem la început, meciuri foarte multe amicale împreună nu am avut, dar consider că meci de meci vom închega o echipă așa cum ne-o dorim. Îți mulțumesc și mult succes mai departe. Mergem mai departe, așteptăm antrenorul echipei din Craiova, Marius Măcicășan, dar întâi o jucătoare. Hai, vină tu, te rog. Începem cu coordonatoarea. Un meci bun astăzi făcut de tine, ai avut curaj, ți-au ieșit și niște mingi și combinațiile acelea cu centrul brazilian, cu Talita. Cum s-a văzut meciul de acolo, de la voi din teren? Plin de emoții, am avut emoții jucând cu o echipă foarte bună, cu multă experiență,
dar zic că ne-am făcut treaba și am făcut un meci frumos pe cât s-a putut și cât putem deocamdată, că e start de sezon. Și pentru ele e start de sezon, dar la început, după 2 seturi, diferența părea îngrozitoare. Chiar toată lumea s-a mirat că ați putut arăta și altceva, pentru că mai ales în prima etapă jocul a fost altfel acolo acasă și v-ați bătut cu o echipă fruntașă, cam de nivelul Rapidului, altfel decât ați făcut-o primele 2 seturi aici. De unde a venit schimbarea asta? Cred că am început cu niște emoții foarte mari și pe parcursul meciului ne-am revenit. Ne-am pus emoțiile jos și ne-am urcat. Și tu ai venit din postura de rezervă. Da. Dar te simți bine acolo în Da, teren. foarte bine. Și am văzut că ai avut niște combinații cu Talita care parcă au dat startul revenirii voastre. Da. Te înțelegi bine cu Foarte jucătorii bine. din Brazilia. Ador să joc cu Te și centru. ajută un pic în atac, nu? Da. Ce speranță are Craiova în sezonul ăsta? Ce vreți voi de la sezonul ăsta? Să facem un sezon cât mai bun și să jucăm fiecare meci cum am jucat acum ultimul set și să arătăm tot ce putem. Nu ultimul set, cred. Penultimul set. Așa. Bine, mulțumesc mult și, Mulțumesc și eu. încheiem această transmisiune cu antrenorul echipei din Craiova, Marius Băcicășan. Marius Băcicășan a fost antrenorul Rapidului în sezonul precedent, acum a plecat în Oltenia, dar spiritul de luptă i-a rămas. Am văzut că a încercat mai întâi să-ți trezești fetele, să le mobilizezi, să le bagi în jocul ăsta, pentru că tuturor ni s-a părut că nu erau acolo la început. Da, înseamnă că nu m-am înșelat când de prezența lor mentală în joc și am încercat să le trezesc. Ca nu este prima oară să zic, pentru că și celelalte 2 meciuri cu Dinamo și Târgoviște, primul set a scârțit. Astăzi a continuat și cu setul 2, abia din setul 3 au reușit să creadă în șansa lor și să joace jocul nostru, ce putem noi să jucăm, nu ce pot adversarii sau... Pentru că, să fim realiști, noi avem o limită, dar limita aia trebuie să o jucăm constant și eventual să o depășim câte puțin în fiecare zi. Echipa a arătat bine în setul al 3-lea, chiar nu știu dacă întâmplător sau nu, atunci au fost și cele mai multe jucătoare autohtone, cele mai multe jucătoare românce în teren. Ce spui de chestia asta? Eu le-am spus de când am ajuns la echipă, la majoritatea jucătorilor care au rămas din sezonul trecut, pentru mine contează să muncească, iar pe urmă să joace, o să le ofer această șansă. Și astăzi le-am oferit la câteva dintre ele acea șansă să joace. Pentru că sunt satisfăcut de munca pe care o depun și e normal să le răsplătesc. Dacă, bineînțeles, în cazul în care e, să zicem, prima jucătoare nu e la fel, nu se ridică la nivelul primei jucătoare. Dar astăzi chiar Teo, care a fost la interviu mai devreme, s-a ridicat la un nivel foarte bun și sunt foarte mulțumit și Cum te-ai simțit că ai venit împotriva fostului tău club? Că nu aș mai putea spune fostei tale echipe, că au fost aduse alte jucătoare, dar împotriva Rapidului, cum te-ai simțit să joci? Ținând cont că anul trecut erai antrenorul acestei echipe. Da, nu știu, plăcut, pentru că sala asta întotdeauna mi-a plăcut și când am fost ca jucător și am mai prins să jucăm aici, mi-a plăcut sala. Iar e normal. Cam pe unde vezi echipa ta la finalul sezonului? Cam pe unde e echipa asta? Eu am zis undeva de la locurile 7-8 pe acolo. Dar asta... Acolo, realitatea este acolo. Pe hârtie, din punctul meu de vedere, este locul 7, iar luptăm să ne creștem nivelul de joc și poate reușim, cum am întâmplat în meciul cu Târgoviște, am fost foarte aproape să mai câștigăm câte un punct. Dar, oricum, diferența va fi făcută în play-off. Dar până la play-off, noi obiectivul nostru este să ne clasăm în primele 8. Marius, îți doresc multă șansă aici. Punem capăt acestei transmisiuni aici. Mâine vă așteptăm pentru un meci tare. Pe TVR3 avem Dinamo Steaua, un derby al Bucureștiului, un derby al voleiului românesc. Mulțumesc pentru atenție. La revedere!